Prieteni, în tutorialul de astăzi o să vorbim despre un soft ce ne va ajuta să recuperăm dispozitivele pierdute sau furate. Este vorba despre programul Prey. Acum voi deschide un browser, da? Și vă scrie preyprojectlipit.com. Dăm pe primul rezultat. Și dăm pe login întâi. Hai să ne facem cont prima dată. Acum dăm pe not registered, sign up. Vom da pe Prey, simplu, nu, acesta este premium. Dăm pe I want the free account și aici vom pune date personale și altele. Gata, mi-am făcut un cont, am intrat deja în el. Acum ne va apărea acest mesaj. Aici vom da downloading and install Prey. Depinde ce sistem de operare avem. Pe Windows și pe altele. Bun, eu voi da pe Windows pentru că am Windows, nu pe alt device. Și aici vom da run sau save. Îi voi da run. L-am downloadat, iar acum îl vom instala. S-a instalat. Vom lăsa tot ce este bifat, adică este o căsuță, o lăsăm bifată și dăm finish. Acum ne-a apărut această grilă. Dacă v-ați făcut cont, dăm pe exist user, next. Puneți aici toate informațiile, e-mailul, parola de la cont și cum se numește device-ul și ce este, portabil sau desktop. La portabil intră telefoane și altele. Deci telefoane, smartphone-uri, tablete și la desktop intră calculatorul cel mare. Bun, eu voi da portabil pentru că sunt pe laptop și voi scrie celelalte. Cam așa ceva trebuie să arate, vom da OK și bun. Și acum intrăm pe pagină. Stați că am dat greșit. Intrăm pe pagină. Or your bla bla bla. Și vom da add new device. Și aici o să ne arate chestia asta. Deci laptopul și numele. Vom da subwoofer, adică pe nume. Bun. Acum începe partea un pic mai grea. Această pagină ce ne-a apărut este ce vrem să ne trimită când dăm pe missing, adică pierdut. Ce vrem să ne arate. Ce vreți să ne trimită pe mail, mai bine spus. Chestia asta cu geo înseamnă poziția unde este, harta. Vom da pe on. Network. Pe ce rețea este conectat, vom da pe toate pe yes. Sessions. Aici în câte minute vrem. Vom selecta. Eu voi vrea să-mi trimită din 4 în 4 minute. Din 5 în 5, mă scuzați. Home folder. Unde să modifica, adică ce am modificat în ce sau în... Vom da în programs folder. Vom da și acesta pe yes. Eu pentru că n-am webcam la laptop, nu voi lăsa pe on, îl vom da pe off. Chestia asta cu alarm este, de exemplu, când dăm pe missing,
acea persoană pe care are telefonul sau device-ul îi va da un sunet foarte puternic și îl va anunța că este prins sau ceva genul. Îl lăsăm pe on prin alertă. Chestia asta este foarte importantă. De exemplu, dacă vrem să fie ceva foarte frumos, alert. Deci este chestia asta, alert. Dacă faceți o imagine pe Photoshop, pe alt program de tapoze, scrieți haha, te-am prins sau un mesaj, dați pe on și vă veți pune imaginea. Bun, eu nu vreau să fac chestia asta. Am Photoshop și look, blochează device-ul, dar eu că fac demonstrații acum nu vreau să mi-l blochez. Și securizarea, aia asta nu mai contează. Bun, și dăm save change. Bun. Haideți să vă fac și o demonstrație. Vom da pe missing. Îl dăm pe 10. Și dăm pe save change. Și acum o să vedem că acest device are ecranul roșu. O să revin cu continuarea tutorialului după ce îmi va trimite raportul pe e-mail, pe e-mailul meu. Și salut! Bună! Am revenit. Mi-a venit un raport. O singură chestie am de reportat. Nu respectă acel timp. Deci am stat, uitați cât este ceasul, 4:57. Adică, da. Și a cam durat cam mult, dar asta este. Hai să vedem ce raport ne-a trimis. Cam așa arată. Deci, o hartă. Deci, în punctul acela P sunt eu. Stau în Focșani pentru așa. Un screenshot făcut. Că acesta este un al doilea video. Când am lucrat la acel video. Bun, și aici scrie bla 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 și alte chestii. Foarte bună. Deci, după părerea mea, este un program foarte, foarte bun, în care putem avea multă încredere. Îmi pare rău că nu mi-am pus camera de la calculator să facă și un screenshot, dar mie îmi place și atât. Mulțumesc pentru vizualizare. Nu uita să dai, să te abonezi și să dai un mic like. Mulțumesc!